Salutare, meu sunt Video Esena și astăzi vă juca un joc. În acest joc trebuie să zicem cuvinte rapide și random. Dacă cineva îmi zice un cuvânt repetat sau dacă se bâlbâie, adversarul va avea un punct. Și noi jucăm până la 10 puncte. 3, 2, 1, cap. Televizor. Picat. Icoană. Mașină. Televizor. Am 1-0. 3, 2, 1. Tabletă. Tablou. Mașină. Televizor. Icoană. Televizor. Câine. 3, 2, 0. 3, 2, 1, dinte. Saxofon. Ochi. Televizor. Ficat. Ce? Ficat. Hai, am 3, 0. Ficat, ficat. 3, 2, 1, plantă. Da, tu începi. Plantă. Televizor. Cap. Telecomandă. Ficat. Cozia. Rinichi. 2014. Tablou. Tablou. Am 4, 0. Încep și eu acum. Hai, începe. Vioră. Nas. Televizor. Ochi. Calculator. Pălmâni. Tabletă. Ficat. Tata. Ochi. Ovidiu. Nas. Eu. Ureche. Ha. Am 5, 0. 3, 2, 1, tablou. Stop. Stop. Ce? De ce zici stop? Cuvânt. Stop. Bine, hai, e 5, 1. 3, 2, 1, cameră. Cercel. Fotografie. Tabletă. Icoană. Icoană. 6, 1. 3, 2, 1, stop. Tablou. Mașină. Televizor. Motocicletă. Motocicletă. Dar nu pot. E 6, 1. 3, 2, 1, mâini. Axi. Icoană. Wow, e 7, 1. 3, 2, 1, ficat. Televizor. Masă. Calculator. Galben. Tabletă. Mașină. Computer. Computer. E 6, 2. 3, 2, 1, icoană. Icoană. Perete. 7, 1. 3, 2, 1, mâini. Eu. Telecomandă. Eu. 1. Am zis eu din nou. Bun, e 8, e 8, 2. 3, 2, 1, fotografie. Aqua. Cap. Stop. Mustață. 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 9, 1, 3, 2, nu, 9, 2. 3, 2, 1, stop. Lena. Mașină. Ovidiu. Eu. Dragoș. Telecomandă. Telefon. Și cam atât a fost și cu episodul de azi. Nu uitați de un like, share, subscribe ca să vadă și prietenii voștri și voștri. Eu sunt Ovidiu, ea e Selena și cam atât a fost videoclipul. Pa!